Legenda Mureșului și a Oltului. Legendă populară. A fost odată un împărat care avea un castel cu două turnuri gemene. A așezat pe vârful unui munte. Mai avea și o soție și doi băieți, pe care îi iubea ca pe ochii din cap. Dar, într-o bună zi, împăratul a trebuit să plece la război. A plecat și nu s-a mai întors. Degeaba și-a trimis împărăteasa slujitorii să-l caute prin toate colțurile lumii. Nimeni nu mai știa nimic de împărat. Anii au trecut unul după altul și cei doi copii s-au făcut mari. Unul dintre ei, pe care îl chema Olt, fusese crescut în turnul dinspre miază zi al castelului, iar celălalt, pe care îl chema Mureș, în turnul dinspre miază noapte, deși erau gemeni și aveau aceeași înfățișare, de nu puteai să-i deosebești, cei doi frați aveau firi diferite.